Merge camera, te rog să te prezinți. Salut, sunt Dani Oțil, am 42 de ani și de 25-26 de ani fac media. Ok. Hai să începem cu teama. Cum arăți când ești speriat? Lași capul în jos, umerii aplecați, eviți contactul vizual, nu? Nu ridica privirea din pământ. Da. Nu prea iese. Uite un context. Ești elev. Profesorul intră în clasă și vă dă un test neanunțat. Ți se face frică. Îți tremură mâna pe pix. Ai uitat tot. Deja știi că o să iei 4. Și acum imaginează-ți că ai ajuns acasă, nota 4 te arde în ghiozdan și le spui părinților ca să scapi de vină. Dar în loc să te înțeleagă, te pedepsesc. Nu mai ai voie la ziua colegului de bancă. Să văd dezamăgirea în ochii tăi. Ia plângi un pic. Bun, asta a fost, poți pleca. Mersi frumos. Lipsa de încredere în propriile puteri pe care o resimt elevii nu poate fi jucată. Acum, încrederea în sine poate fi învățată în școală. Școala Încrederii schimbă sistemul educațional din România școală cu școală. Trimite cuvântul încredere la 8845, donează 2 euro lunar și ajută un copil să învețe într-o școală a încrederii.